Salut prieteni și bun venit pe canalul Divergent. Așa cum v-am obișnuit, și azi avem un subiect interesant care impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește Imperiul Tartarian, istorie ascunsă. Știm că istoria a fost modificată, contrafăcută, scrisă de învingători, dar modul grosier cum a fost aceasta ștearsă din istorie, dar și modul uimitor cum s-a șters cu buretele pe istorie relativ recentă, despre potopul de noroi, lasă impresia că, odată la câteva sute de ani, se produce o mare resetare planetară care împiedică populația să-și cunoască rădăcinile, adevărata identitate, aceasta fiind, se pare, unul dintre marile războaie ale umanității. Deci, la fiecare resetare se produce ștergerea memoriei și implicit a identității populației planetare. Jean-Jacques Rousseau scria în una din cărțile sale că Falsificarea istoriei s-a făcut să inducă în eroare mai mult decât orice altceva omenirea. iar Honor de Balzac spunea: Sunt două istorii, una predată în școli, o compilație de minciuni, și o istorie secretă, care are la bază adevăruri istorice și o cronică scandaloasă. Tartaria, sau Imperiul Tartarian, trasat în vechile hărți, a fost înlăturat din hărțile moderne. La școală nu suntem învățați despre acest imperiu. Se presupune că Tartaria era Sciția din antichitate și aceștia au fost aruncați în urmă în istoria falsificată. Mulți istorici de azi consideră tartarii, mongolii și moscoviții ca fiind un singur grup. Gengis Khan e descris ca fondatorul Tartariei, Imperiul Mongol. Tartaria e numele Imperiului Pre-Mongol. Aceasta era lider în tehnologie avansată, free energy și arhitectură grandioasă. Cuvântul grecesc tartar face referire la lumea subpământeană, lumea de sub lumea noastră. Se presupune că Imperiul Tartar a fost îngropat și măturat de pe fața pământului de un potop de noroi. E foarte posibil ca tartarii să fie poporul fondat de fiii lui Noe. Se spune că acest popor era format din oameni foarte înalți, uriași. Tartaria este încă un mister, foarte bine ascuns și foarte puțin știu de ea și nimic precis. Nu se vorbește de ea în manualele de istorie sau în media. Găsim documente ce spun că era o țară cu propriul guvern, propria limbă, propriul steag, dar și că era cel mai mare imperiu din lume, lăsându-și urmele pe toate continentele în arhitectură și artă, apoi pur și simplu a dispărut din istorie, cum s-a întâmplat cu maiașii, astecii, și asta fără vreo explicație plauzibilă. În hârtiile și scrierile din 1650 și 1700 se vorbește de o țară, Tartaria, care era foarte bine cunoscută și cartografiată, iar istoricii de azi învață în facultăți că Tartaria nu a fost niciodată o țară, ci doar un ținut de acum 10.000 de ani. Nu există mențiuni în cărțile de istorie despre Tartaria, uriași, inundații cu noroi în toată lumea, de folosirea free energy a mașinilor electrice, de populare, repopulare, resetarea istoriei. Nimeni nu povestește oficial despre toate acestea în niciun fel. Arhitectura. Clădirile vechi de sute de ani din toată lumea au același model, cu arcuri și obeliscuri, cupole și turnuri cu antene. Multe construcții grandioase par decorative, cu puțină funcționalitate. Foarte multe construcții au uși uriașe până la 10 metri și cu încăperi foarte înalte, total nepractice pentru locuit, încălzit și întreținut. Au sens doar dacă au fost locuite de uriași. Tartarii erau maestri ai masoneriei, zidăriei, construcțiilor, tehnologii cu abur și electricitate, stăpâneau free energy, de aceea arhitectura era grandioasă. Stilul lor arhitectural, roman-gotic, poate fi văzut și azi în apeductele de apă, piețele din orașe, bănci, baraje, catedrale, biserici, spitale, teatre, guverne și alte clădiri publice. Din măreția clădirilor se vede că nu suntem prima civilizație dezvoltată din istorie și că au fost și alții înaintea noastră. Tartaria era cunoscută pentru mărețele clădiri artistice, frumoasele statui, dar și pentru clădirile înalte, pline de antene pe care încă nu le înțelegem. Folosea simbolul bufniței, grifonului și a vulturului bicefal. Imperiul nu a fost numai cucerit,
dar pur și simplu înlăturat din istorie. Cine le-a construit? Nu știm. Avem nenumărate povești, dar totul pare să nu se potrivească cu ce vedem. Pur și simplu, tartarienii au transformat pământul într-un circuit de putere prin eter, la fel ca anticii. Totul a fost făcut prin temple și piramide. Crucile tartarilor de pe acoperișurile clădirilor erau folosite ca antene eterice. Crucile și structurile metalice bizare de pe acoperișuri colectau eterul și distribuia energia printr-un sistem ingenios în clădire. În șeminee nu exista urmă de foc. Acestea emanau căldura iarna și aer rece vara, iar întreaga locuință era încărcată energetic în fiecare dimineață de la un instrument pe care îl asimuim cu o orgă. Free Energy. Bisericile, catedralele, moscheile și alte clădiri de cult au fost inițial centrale eterice, stații de apă și centre de vindecare acustică cu rezonanță sonoră. Clădirile pe care religioșii le folosesc ca lăcașuri de cult în zilele noastre au funcționat inițial ca spitale în timpul domniei Imperiului Tartarian. Clădirile sunt mai asemănătoare ca funcții cu piramidele și templele din întreaga lume decât ceea ce ne face să credem prin știința principală evaluată de colegi. Prin inginerie ingenioasă, arhitectură complexă și tehnologie avansată, tartarii au transformat pământul într-o placă de circuit alimentată de eter, la fel cum au făcut anticii cu piramidele și templele. Curcile de deasupra clădirilor tartare au fost folosite ca antene electrice eterice, care au fost conectate la bara de armare incorporată în structura clădirii. Luminile, care au existat în timpul domniei Imperiului Tartarian, erau antene electrice eterice înalte. Aceste lumini stradale au valorificat puterea eterului, care au făcut ca gazele din interiorul becului superior să ionizeze și să imită fluorescență. Din câte știm, becurile superioare, care s-au așezat deasupra luminilor stradale tartariene și găsite în casele tartarilor înșiși, nu erau făcute din sticlă, dar destul de posibil dintr-un tip de cristal de cuarț. Dacă fenomenul cultural pop început de Radium Girls este vreo indicație, atunci aceste becuri ar fi putut conține diverse substanțe, cum ar fi mercur sau radiu, care au reacționat cu eterul, sau poate că becurile nu conțineau nimic, iar cristalul de cuarț în sine este cel care a reacționat cu eterul. Șemineile tartariene erau la fel de ornamentale grandioase ca și clădirile în care locuiau. Aceste șeminee au fost folosite ca un tip de drept de laudă prin dezvăluirea arhitecturii complicate a gustului proprietarului, oaspeților și rudelor în vizită, proiectate pentru a arde orice. Coșurile de fum nu au fost folosite pentru a dirija fumul din șemineu în afara locuinței, iar bara de armare din structura casei nu a fost folosită în principal pentru a oferi suport structural. Bara de armare din casă era conectată la cupola turnului de pe acoperiș, care era probabil umplut cu diverse substanțe, cum ar fi mercur, radiu sau cristal de cuarț, și stâlpii metalici care ieșeau din partea superioară și laterală a clădirii. Tot acest metal a fost apoi conectat la placarea metalică din spate, găsită în interiorul șemineilor și coșurilor originale din Tartaria. Se crede că tartarienii erau Brit-Arians și că aceștia se hrăneau cu energie direct din eter, energia vânturilor sau alte energii, asta pentru că ar fi avut altfel de digestie decât noi. Majoritatea clădirilor nu aveau WC-uri în băi. Nu există nicio fotografie a statuii Libertății cum a fost ridicată. Nu știm cine a proiectat turnul Eiffel. Pe o hartă din 1492 sunt cartografiate orașe întregi din America, iar Marele Lacuri nu sunt prinse. Faptul că Columb a descoperit America e o poveste. Pe hărți ulterioare lui 1499 apar primele lacuri. America antică a fost a tartarilor. Sunt și legende despre tărâmul uriașilor. Marco Polo apare cu steagul tartarian pictat. După Revoluția bolșevică din 1917, tartarienii erau țintă pentru exterminare. Execuțiile intelectualilor și persecuțiilor continuă până în 1950. Mudflud, potopul de noroi. Mudflud e un termen ce zugrăvește evenimente întâmplate la nivel epic,
acum câteva sute de ani în timpul și la sfârșitul Imperiului Tartar. Clădiri de câteva sute de ani, din toată lumea, de o măreție fără egal, sunt prinse și îngropate parțial, cu un etaj sau mai multe în noroi. Unii spun că a avut loc un fel de cataclism, un potop cu noroi care a șters Imperiul Tartar, asimilat apoi de Rusia. Alții sugerează că peste continente a venit un tsunami înalt de câteva sute de metri înălțime și din cauza acestui tsunami au murit peste 9 miliarde de oameni. Sunt multe dovezi în acest sens care vin ca argument. Pur și simplu, în urma acestui eveniment, au rămas orașe întregi îngropate în noroi. Sunt chiar orașe îngropate în interiorul orașelor, ca și cum s-ar fi construit peste orașele vechi. Multe excavații au dezvelit etaje îngropate sub clădiri. Nu se vorbește despre asta, majoritatea au intrările zidite de sub parter. Clădirile s-au scufundat, dar nu există referințe istorice. O altă teorie e că clădiri construite ca centrale de putere electromagnetice de tip tehnologie Tesla ar fi fost responsabile, accidental sau intenționat, de lichefierea pământului, cauzând un potop cu noroi în toată lumea, care a îngropat multe clădiri și orașe. De aceea, clădirile sunt pur și simplu scufundate în pământ. În foarte multe fotografii, de pe la 1800-1850, se remarcă mărimea orașelor, majoritatea capitale și lipsa aproape totală a populației. Orașele sunt pline de clădiri impozante, multe blocuri ce par vechi, care ar putea adăposti milioane de oameni și totuși nu exista populație. Vedem construcții asemănătoare peste tot în lume, în 1850, în stilul romano-gotic, construcții monumentale și lipsa totală a oamenilor din acestea. Primele fotografii sunt tot din acest timp, primele mărturii par să coincidă cu începuturile istoriei contemporane, orașe pustii care au început să fie repopulate cumva. Totul e un mister. Vedem nave aeriene și mașini electrice care au dispărut, ca să apară din nou, dar pe benzină. Vedem orașe cu străzile îngropate sub ape, orașe fără copaci, dovezi ale unor cataclisme de vreme extremă. Pare că ar fi fost o calamitate, dar nimeni nu vorbește de ea. Când? Nu știm exact. Mulți cred că aceasta s-a întâmplat până în 1800, iar alții cred că după această dată. În 1850, orașele erau pustii, dar cu monumentale construcții. Apoi avem Marea Ciumă, care a distrus jumătate din Europa. Incendii multe, multă distrugere în acest timp. Ar mai fi teoria că au construit orașele și apoi le-au ocupat, cum se întâmplă azi în China. Sunt orașe complete în China, construite fără să le ocupe nimeni. Ce planuri ascunse justifică această cheltuială nu se știe. Nu se văd mașini parcate, nici animale, nu iese fum pe coșurile caselor, nu e comerț, e straniu de tot. Și totuși, paradoxul este că aceste clădiri se regăsesc pe toate continentele și încă nu se cunoaște scopul real pentru care au fost construite. Utilizarea lor ulterioară, ca bastioane de apărare, este conjuncturală și se datorează faptului că cei care construiseră aceste clădiri deja nu mai erau acolo, dispăruseră nu se știe unde și de ce. Se fac presupuneri, dar se ocultează descoperirea adevărului sau expunerea lui publică. Concluzie. Pot fi societățile secrete implicate în ascunderea acestor evenimente? Dacă da, atunci înțelegem de ce sunt secrete. Doar ele păstrează cunoașterea reală a istoriei și nouă ne servesc dezinformări și istorii falsificate. E clar că avem de-a face cu o nouă ordine a lumii și aceasta distruge toată istoria veche a popoarelor pe oriunde trece, sub orice pretext. Ce s-a întâmplat cu vechea ordine a lumii? Nu știm. Cum au apărut aceștia, iar nu știm. Totul este un mister. Cred că e nevoie de 2-3 generații pentru a uita și până în 4 generații să ascunzi istoria. E ca la judecată când se împușcă martorii ca adevărul să nu poată fi demonstrat, chiar dacă se știe. Au fost mii de acțiuni de distrugere a dovezilor în istorie, distrugerea bibliotecii din Alexandria, distrugerea scrierilor maiașe și toltece. Toate dovezile au fost și sunt sistematic distruse sau pierdute inexplicabil. Toate războaiele au avut ca rol nu doar de cucerire, ci și de ștergere a acestor vestigii, dovezi incontestabile ale trecutului glorios al terei. Ni se dă prin intermediul manualelor și mass mediei o cheie de lectură intenționat deformată.
Dacă ai doar o singură sursă de informații, poți crede toată minciuna, oricât de mare e, și dacă ți se repetă la nesfârșit asta, atunci, cu siguranță, începi să crezi ce spun ei. Din fericire pentru noi, oricât de mult au încercat, dovezi sunt încă peste tot în jurul nostru, dar din păcate, mulți dintre noi le ignorăm. Piramidele din Egipt, Marele Zid chinezesc, Muzeul Hermitage, catedrale, orașe în forme geometrice, turile cu antene free energy și altele. Treaba noastră, a celor care suntem conștienți, este să le arătăm celorlalți că există mai multe opțiuni decât știau ei, că există și alte variante care le stau la dispoziție, că pot face și alte alegeri, că lumea nu e așa cum o prezintă ei. Dacă oamenii aleg să folosească aceste informații, opțiuni, oportunități sau nu, este treaba și responsabilitatea lor. Ei știu cel mai bine cu ce rezonează și ce nu, ce le se potrivește și ce nu. Din păcate, cei care sunt victime nu vor putea face asta. Pur și simplu sunt paralizați, îngroziți de ideea de a ieși din zona lor de confort. Replicile vor fi întotdeauna: nu e adevărat ce spui. Sunt informații false, promovezi minciuna și rebeliunea. Sunt convinși în mintea lor că ei au dreptate și cei care cred altceva sunt în eroare și sunt văzuți ca oameni răi și periculoși pentru societate. Cu alte cuvinte, niște irresponsabili. În final, trebuie să ne punem întrebări, să căutăm răspunsurile și pe căi ocolite și să nu le mai luăm de bune pe cele oficiale. Tot ce predau prin universități sunt minciuni. Suntem conduși de o așa zisă elită care nu știm cine e, dar face totul să ascundă trecutul față de noi. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea, și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!